ziua! Bună ziua! Bine ați venit pe la noi! Bine v-am găsit! Sunteți pregătite să începem Da! terapia? Să ne răsfățați! Laura Teodoru și fiica sa, Ana Sofie, sunt de nedespărțit. Tot ce înseamnă timp liber și activități în afara muncii mele și a școlii ei, facem împreună, fără să exagerez. Deci înseamnă sală împreună, cumpărături împreună, mergem la service cu mașina împreună, iar acum, în ultimii 2 ani, au fost cele mai multe vacanțele noastre împreună. A rămas și ea cu amintiri, e altceva. Mi-a plăcut foarte tare de ea când am fost în Turcia, era și acum vreo 2 ani, cred, când nu înțelegea foarte bine engleză, în schimb nu era inhibată deloc de asta și comunica. Cum te înțelegeai tu, mami, cu ei? Așa și așa, adică nu prea mă înțelegeau foarte bine. Dar te-ai descurcat să te joci? Da. De 8 martie, Laura Teodoru și micuța Ana Sofie au vrut să se simtă răsfățate, așa că au încercat împreună ceva nou. Au mers la spa. Jacuzzi! Gata, hai, 1, ușor, ușor. 3. E ziua ta, mămico, tata m-a dus inima și crede-mă, mămico, dar mai frumos nu se putea. Fac lucruri doar de dragul ei, lucruri care să zic că mie nu-mi plac foarte tare. Dar ea vede asta și atunci eu îi spun: mami, acum este rândul tău să mergi și tu cu mine să mă însoțești să facem. Și atunci ea, eu cedând un pic, ea cedând, s-a legat așa între noi o prietenie aproape, nu că solidă, e mai mult decât fetița mea. Mami, dacă să mai primești un astfel de cadou, ce trebuie să faci tu pentru mami? Să învăț la școală? Relația strânsă dintre Laura și Sofie a fost clădită în timp. Tânăra mămică spune că nu doar fiica sa a avut de învățat de la ea, ci și invers. Am ajuns și eu să devin o super autodidactă, pentru că în preajma ei trebuie tot timpul să fiu atentă la ce spun, ce fac, mă comport. Și am ajuns să am un stil de viață ordonat. Mă culc de vreme, mă trezesc de vreme cu ea, adică am acele ore perfecte de somn, somnul de frumusețe, ne culcăm la 10. Mami, dar poți să spun ceva? Da. De invers.